Acesta este o bancnotă de $20 tipărită în 1999, dar prima emisiune în exact această formă a fost făcută în 1996, cu 5 ani înainte de atentatele teroriste care au schimbat lumea. Voi împături bancnota într-un mod destul de simplu. O dată pe lungime și de 2 ori pe înălțime. Așa. În mod bizar, spatele bancnotei arată acum în locul Casei Albe o clădire cu o arhitectură foarte asemănătoare Pentagonului, iar copacii din jurul reședinței prezidențiale imită perfect fumul care ieșea din clădirea Pentagonului după ce aceasta a fost lovită de avion. Vi se pare o coincidență? Dar de asta ce mai ziceți? Pe cealaltă parte a bancnotei astfel împăturite au apărut 2 turnuri învăluite în fum. Te trec fiori. Pentagonul pe o parte, turnurile gemene pe cealaltă, așa cum arătau ele în cumplita zi de 11 septembrie 2001. Interesant este că, deși bancnota de $20 arată în acest fel din 1934, abia în 1996 i s-au făcut câteva mici modificări grafice, fără de care aceste imagini ale atentatelor nu puteau fi recompuse. Ei bine, întâmplător sau nu, la începutul acestui an, autoritățile americane au anunțat introducerea în circulație a unei noi bancnote de $20. Noul model nu-ți mai permite să compui aceste imagini.